Bună, dragii mei prieteni, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi am pentru dumneavoastră o nouă surpriză și anume prăjitură Parlament. Este o prăjitură extraordinar de frumoasă, de aspectoasă, de bună și vom avea nevoie de nucă tăiată. Ingredientele o să vi le las în lista filmului. Nucă tăiată așa, mai mare, pe care o voi pune într-o tavă. Golim nuca în tavă. Eu aici am 300 de grame de nucă tăiată mai mare, pe care o vom prăji în cuptor la 180 de grade Celsius până se rumenește puțin. O așezăm frumos în tavă și o punem la cuptor. Între timp, până se coace nuca noastră, facem un blat din 7 albușuri. Nucă măcinată, făină, zahăr, praf de copt și puțină sare. Acest blat îl vom pune peste nuca noastră prăjită. Dar acum merge la cuptor. Dragii mei, nuca s-a prăjit. Așa arată nuca mea prăjită. O punem deoparte să se răcească. Lăsăm cuptorul încins la 180 de grade Celsius, iar acum vom bate bezeaua noastră. Am pus puțină sare în albușuri, 7 albușuri la număr. Eu am avut 2 mai mari. Și facem cu mixerul până ne devine o spumă consistentă, adăugând treptat zahărul tos. Avem nevoie de 120 de grame de zahăr tos. Și acum mixăm. Adăugăm și ultima tranșă de zahăr. Și batem până se spumează bine bezeaua noastră. Bezeaua noastră este gata. Am terminat de bătut bezeaua, vedeți? S-a îngroșat foarte bine. Așa trebuie să fie, să facă moț. Acum peste bezea voi cerne făina. 100 de grame de făină și un pachet de praf de copt. Le cernem deasupra de albuș. Amestecăm foarte bine, cu mișcări largi, de sus în jos. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți. Și eu vă salut! Voi adăuga și puțin esență de vanilie. Eu am pastă, dar puteți pune și esență. Acum vom pune 100 de grame de nucă măcinată și amestecăm. Cea mai bună prăjitură. Încercați cu mare încredere această prăjitură Parlament. Foarte virală pe YouTube. Foarte delicioasă. Fină. Pentru orice fel de eveniment. Numai bună. Amestecăm foarte bine și făina și nuca. Așa arată bezeaua noastră. Acum vom goli bezeaua peste nuca noastră prăjită. Punem deasupra de nucă fără să o deplasăm foarte mult. Facem așa, punem grămăjoare. Și o punem la copt până când se coace blatul. Vă spun la sfârșit cât a stat la mine în cuptor electric, temperatură sus și jos. Acum aranjăm cu mare atenție
Să nu deplasăm nuca de la locul ei. Scrieți în comentarii dacă ați făcut prăjitura la Parlament până acum. Scrieți din ce țară mă urmăriți, din ce oraș. Și dacă aveți vreo dorință, vreo prăjitură ca să vă arăt, scrieți în comentarii. Dacă nu cunoașteți o prăjitură, puteți să mă întrebați și eu voi prepara acea prăjitură la cerere. Acum o pun la cuptor. Dragii mei, acum vom face crema pe abur din gălbenușuri. Și pentru asta avem nevoie de o oală pe foc, unde am pus jumătate de apă, 120 de grame de zahăr, voi pune peste gălbenușuri, amestec puțin, punem apa la fiert să se fiarbă, la foc mediu, trei linguri mari de apă, apă rece, punem peste gălbenușuri, amestecăm și punem pe foc, pe oală și amestecăm gălbenușurile până devine o cremă groasă, consistentă. Acum amestecăm pe oala fierbinte până se îngroașă. Dragii mei, platul nostru s-a copt, așa trebuie să arate. Acum îl las la răcit. Între timp s-a fiert și crema noastră pe abur. Da, încă puțin și este gata și ea. Crema noastră este gata. Așa trebuie să arate. Consistență groasă. O vom pune la răcit complet. Pentru că trebuie să fie rece, că o vom combina cu frișcă. Acum scoatem blatul nostru din tavă și îl vom răsturna. Așa arată nuca noastră prăjită de sub blat. Acum voi pune această tavă și acesta este blatul nostru. Acum vom topi ciocolata pentru a o pune peste albușurile noastre. Și iau 250 de grame de ciocolată, peste care pun 200 de mililitri de frișcă lichide. Acum vom pune ciocolata noastră cu frișca la microunde până se va topi în totalitate. Eu am ciocolată amăruie, dar puteți folosi ciocolată de lapte, de exemplu. Acum o pun la microunde pentru a o topi. Acum lăsăm ciocolata noastră pentru a se topi în frișca călduță. Până când se topește în totalitate. Să vedeți ce prăjitură bună facem noi aici. Probați rețeta. Acum o lăsăm la răcit, bineînțeles. Între timp pregătim cafea pentru a înmoia biscuiții noștri. Eu am biscuiți populari din țară, dar puteți folosi și altfel de biscuiți. Doar să nu fie de ciocolată. Punem deoparte și între timp pregătim cafeaua noastră. Într-un bol o să pun două linguri de cafea instant, două linguri mari, peste care adaug o lingură mare de zahăr, amestec și o să pun apă fierbinte. Eu am 300 de ml de apă fierbinte. Dacă vreți, puteți face cafea naturală, e la fel de bine. Amestec până se topește zahărul și o să pun deoparte până se răcește puțin. Nu trebuie să fie fierbinte. Acum o las și pe ea să se răcească, după care continuăm rețeta noastră, după ce se răcește și ciocolata.
Se răcește puțin și crema noastră și tot așa. Între timp, apăsați clopoțelul pentru a primi notificările la timp. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas cum procedez eu. Dragii mei, acum punem ciocolata, pentru că s-a răcit. O punem direct peste blatul nostru de bezea. O golim toată înăuntru. Eu am pus o extensie a tăvii, dar dacă nu aveți așa ceva, puteți să lăsați și în tava în care s-a copt blatul. Nu este nici o problemă. Acum repartizăm peste tot, pe toată suprafața. Scrieți în comentarii dacă ați încercat rețeta mea de castraveți la borcan, fără conservant, în băi marine. Scrieți în comentarii dacă ați pregătit gogoșarii sau zacusca de fasole sau ketchupul cel delicios. Am pus și ciocolata. Eu am aici biscuiți populari, 25 de bucăți. Da, dacă nu aveți, folosiți ce fel de biscuiți vă plac. Doar să nu fie de ciocolată, pentru că avem aici crema noastră din ciocolată. Acum înmuiem fiecare biscuite în cafea. Eu am cafea instant, dar puteți folosi naturală, desigur. Și așezăm biscuiții peste ciocolată, fără a presa ciocolata. Doar așa. Și așa facem până terminăm toți biscuiții de așezat în tavă. Cele 25 de bucăți de biscuite. După ce terminăm de pus biscuiții peste ciocolată, punem prăjitura la rece. Între timp batem frișca și facem crema cea care o vom pune peste biscuite. Dacă n-ați mai mâncat o prăjitură așa de bună, vă invit să probați această minunată rețetă de prăjitură Parlament. Dragii mei, acum avem 6 grame de gelatină și voi pune puțin apă. Două-trei linguri de apă, nu prea multă. Și acum amestec și lăsăm să se hidrateze puțin. După care vom încălzi la microunde pentru câteva secunde. Dar între timp batem frișca noastră, care este foarte rece. Dacă vreți frișcă mai dulce și nu aveți frișcă îndulcită, puneți zahăr mai mult. Acum la viteză mică bat frișca de jumătate, după care voi adăuga crema de gălbenușuri. Acum punem din crema noastră în frișcă, adăugăm câte o lingură și continuăm să batem până adăugăm tot gălbenușul în frișcă. Acum adăugăm toată crema noastră de gălbenușuri în frișcă și continuăm să mixăm. Punem în gelatina noastră 3 linguri din frișcă și o încălzim puțin la microunde, după care o vom goli în bolul cu frișcă și gălbenușuri. Amestecăm și o golim peste compoziția noastră. Mixăm foarte puțin. Compoziția noastră este gata. Acum voi turna crema noastră peste biscuiți. Vedeți că este puțin lichidă, dar nu este nicio problemă. Acum o punem la rece, până când se încheagă crema noastră și ne vedem în curând.
Dragii mei prieteni, prăjitura noastră a stat la frigider pentru câteva ore. Așa arată. Senzațional de frumos și de aspectoasă. Și am tăiat și o felie, să vedeți. Așa arată, sper că se vede bine. Să gust să văd și cum este interiorul. Este extraordinar de bună. Vă invit să probați această rețetă. Apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu postez pe canalul meu de YouTube. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a vedea modul de preparare a acestei minunate prăjituri Parlament. Mulțumesc că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete, iar dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. La revedere!